Așa cum vă spuneam, cea de-a doua parte a evenimentului va fi dedicată provocărilor legislative. Avem un panel cu 9 participanți, dar înainte de asta o să-i rog pe colegii mei să pună o fotografie pe ecran. Una din cele mai provocatoare situații cu care s-a confruntat Armata Statelor Unite în al doilea război mondial a fost cea a protejării bombardierelor. Acestea se întorceau din misiune pline cu găuri de proiectile. Daunele erau concentrate, după cum vedeți, în jurul cozii, ampenajului central și al aripilor. Decizia logică era să le protejeze prin blindaj. Vedeți, suntem în continuare în zona aeriană, da? Soluția era această protejare parțială, dar unde să le blindeze? Pentru că în momentul în care pui blindaj, îngreunezi avionul. Șansa a făcut ca un statistician, actuar, cum îi zicem noi așa în industrie, să spună militarilor că făceau o greșeală fatală. Ei analizau avioanele care se întorceau totuși din misiune. Avioanele care erau lovite în zona motoarelor nu se mai întorceau în misiune și nu intrau în această statistică. Asta i-a făcut să protejeze în mod special motoarele și motoarele sunt partea bună a pieței de asigurări, companii de asigurări și companii de brokeraj. Și e bine să protejăm aceste motoare. Acum vă las să vă gândiți care parte a business-ului de asigurări seamănă cu această situație. V-am promis o primă întrebare, îl avem pe Valentin Coroiu. Valentin este, din datele pe care le am eu aici, unul dintre cei mai vechi angajați Unica. A fost, cred că ne-am cunoscut când erai la Unita. Unica e continuatoarea Unita până la urmă, dacă e să ne luăm din perspectivă istorică. Și așa e, Sergiu, ne-am cunoscut cred că prin 2004-2005, când obișnuiai să faci acele roadshow-uri prin țară, pe la sucursale, ca să creăm acele topuri ale asigurătorilor locale. Vremuri frumoase și interesante, într-adevăr. Da, se chema Puma, programul unde mă asigur, vizitam în fiecare an 20 de județe, am vizitat cel puțin de 2 ori fiecare județ din țară, vizitam top 10 asigurări generale, o oră pentru fiecare, top 5 live, top 5 brokeri și la sfârșit făceam o conferință numită Ziua Asigurărilor și pentru cei invitați și pentru cei neinvitați. Da, atunci ne-am cunoscut. Spuneam la finalul primei părți și pe urmă intrăm în subiect, dar nu vreau să las această întrebare neatinsă. Am înțeles că există companii care ar dori să părăsească piața RCA. Ați depus o cerere în acest sens? Dacă da, ce motivează acest demers? Ce urmează să se întâmple? Bănuiam când spuneau antevorbitorii din prima parte că s-au gândit la diverse lucruri când au venit în drum spre conferința pe Rebar. Și eu împreună cu colegii mei, evident că ne-am gândit la ceea ce o să discutăm aici. Și având în vedere ultimele știri care au apărut astăzi în presă, puteam să anticipăm o astfel de întrebare care este pertinentă și corectă și normală în contextul dat. Chiar dacă intenția și dorința este să vorbim despre ceea ce a noastră este să vorbim despre ceea ce vrem să dezvoltăm, ceea ce vrem să facem în viitor, cum arată acest viitor și cum putem face mai atractiv pentru noi toți cei din piața de asigurări cu foarte multe provocări în momentul ăsta, întrebarea ta, Sergiu, este foarte corectă și reală. Unica vine dintr-o poziție în momentul de față în care avem o cotă de piață de aproximativ 0,5% din piața de RCA. O strategie care am început să o implementăm încă din 2015, când datorită unor situații reflectate în rapoartele noastre financiare nedorite, cu pierderi destul de consistente, am găsit o strategie nouă, aceea de a promova dezvoltarea în zona de non-auto și life, în special și în zona de casco din partea de business auto. Această călătorie a fost una complicată pentru că toți cei care și mulți dintre voi cred că aveți o istorie destul de mare în piața asta, noi veneam dintr-o poziție în care asigurările RCA și asigurările auto reprezentau peste 80% din business-ul nostru în orizontul anilor 2013-2014
Iar din asigurările auto, asigurările RCA avea un share extrem de consistent, undeva peste 50%. În momentul de față, acel 0,5% din share-ul de piață RCA se traduce și la nivelul companiei într-un share de doar 5% în ceea ce înseamnă vânzarea oricăror produse de asigurări. Rezultatul negativ pe care noi l-am înregistrat constant în toată această perioadă a fost singurul lucru, ca să spun așa, pe care n-am reușit, din păcate, să-l modificăm în toată această perioadă. Singurul lucru care s-a modificat a fost valoarea absolută a cifrelor pe care noi le-am consemnat ca și pierderi, datorită acestor volume în scădere în această perioadă. Astfel că discuțiile pe care noi le-am avut la nivelul conducerii împreună cu Consiliul de Supraveghere au fost direcționate înspre a analiza oportunitățile pe care le avem de a ne continua călătoria în ceea ce livrăm noi pe piața de asigurări din România, de a o face consistentă și relevantă și de a încerca să limităm expunerea într-o zonă în care am constatat că noi cel puțin am găsit soluțiile cele mai corecte și cele mai bune pentru noi, pentru clienții noștri, până la urmă și pentru acționari, pentru că cred că această triadă, până la urmă, este cea care e important să fie totdeauna satisfăcută în tot ceea ce înseamnă un mecanism de business, indiferent de ce zonă discutăm. Astfel că, într-adevăr, în momentul de față, noi avem o inițiativă prin care am depus către autoritate o adresă în care solicităm suspendarea, retragerea acestei licențe de RCA. Suntem în momentul de față în așteptarea unei soluții sau unui mod în care vom funcționa în perioada imediat următoare. Și asta arată că, din păcate, în momentul ăsta, modul în care noi vom fi prezenți este mai puțin în zona de asigurări RCA, dar cu siguranță tot ceea ce înseamnă asigurările casco, dacă vorbim de partea de auto, și mai ales asigurările non-auto și asigurările de viață, avem foarte multe lucruri de spus, am văzut foarte multe lucruri interesante pe care competitorii noștri le-au prezentat mai devreme. Iar ceea ce noi construim și ceea ce vrem să dezvoltăm în această zonă, sunt convins că va reuși să, nu știu dacă să compenseze, dar să împlinească anumite nevoi pe care piața de asigurări în general, clienții le au și voi ca și reprezentanți și intermediari le veți avea în direcția asta. O explicație foarte elaborată, completă, putem să scoatem un material pe această temă. În esență, cotă foarte mică de piață, expunere foarte mică, pierderi, retragere. Pare destul de simplu din punct de vedere al business-ului. Am să vă prezint invitația acestui panel de provocări legislative. Trăim provocări legislative cel puțin de 23 de ani de când știm noi această piață. Din dreapta dumneavoastră, Claudiu Ciuclea, Eurolife, Antonio Babetti, Globasigur, Valentin Coroiu, Unica. Sper că pot vorbi și altceva decât de RCA, chiar dacă e line motivul acestor zile. M-au întrebat cum există viață și după RCA, sunt convins de asta, n-am niciun dubiu. Titrăm, există viață și după RCA. Da, m-au întrebat dacă se pot așeza oricum și eu le-am zis da, iar acum încercam să-i citesc după scriptul pe care l-am. Deci Valentin Coroiu, Unica, Olga Moldovan, generalii, mai bine mă uit direct la ei, Gheorghe Grad, renomia SRBA, Dorel Duță, un sicar și hobbit broker, Alexandru Ciuncan, un sar, Costi Strandic, Omniasig și ultimul, dar nu-l cedu de pe urmă, Ștefan Prigoreanu, Millennium Insurance Broker. Ștefan, știu că la partea asta de provocări legislative, dincolo de faptul că ți s-a mulțumit și știu că ai o poziție extrem de consistentă, am înțeles că ai făcut și o sinteză. Hai să plecăm de la această sinteză. Da, mulțumesc, Sergiu. Bună ziua tuturor. Aș vrea și eu să salut prezența în sală a celor mai importanți lideri din industria asigurărilor din România. Suntem cu toții conștienți că ne dorim o piață de asigurări mai bună, mai puternică, mai mare, mai bine reglementată și, de ce nu, fără surprize, fără probleme de sistem. Acum, Sergiu, tu ar trebui să bagi melodia aia cu refrenul, sigur, ne-am dorit mai mult, dar atâta s-a putut. Asta e, unii vin, alții pleacă și noi, cei care suntem aici, facem ceea ce putem. Eu sunt consumator de asigurări și pot să vă mărturisesc că am toate tipurile de asigurări pe persoană fizică, toate tipurile posibile de asigurări ca și persoană fizică și aproape toate tipurile de asigurări ca și companie pe care o administrez.
Și sunt un consumator înrăit de asigurări convins, nu doar pentru că am conștientizat niște riscuri, ci pentru că am încredere în industria românească de asigurări și încerc prin acest lucru să fiu un exemplu pentru clienții, pentru clienții mei. Însă, în dubla mea calitate de consumator de asigurări, consumator hotărât, dar și de broker cu puțină experiență în această piață, aș vrea să vă lansez astăzi două mesaje care sunt, pe care le consider foarte importante, să vă transmit două mesaje. Primul este că în perioada care va urma și care cred că începe astăzi, avem o muncă teribilă împreună de reconstrucția încrederii clienților în industria de asigurări, încredere care a fost zdruncinată în aceste zile. Și al doilea mesaj este că avem nevoie, ca pentru succesul acestui prim demers, avem nevoie să știm că ne putem baza unii pe alții, asigurătorii pe broker și brokerii pe asigurători. Și ca să fiu foarte specific, cred că voi, asigurători, aveți nevoie să știți că vă puteți baza pe noi pentru realizarea volumelor de vânzări pe care le-ați bugetat și pe care le-ați targetat în relația cu acționarii voștri. Aveți nevoie să vă bazați pe noi pentru o distribuție corectă făcută și etic făcută, cu respectarea tuturor, mai să spunem, normelor de subscriere și cu respectarea reglementărilor legale. Iar noi, la rândul nostru, avem nevoie să ne bazăm pe voi, să știm că ne bazăm pe voi pentru condiții de asigurare corecte, prețuri corecte, pentru stabilitate, pentru un tratament nediscriminatoriu și echidistant față de canalele de distribuție și, bineînțeles, pe predictibilitatea afacerii și, de ce nu, pe comisioane sustenabile cu care să ne putem desfășura activitatea. Acum, astea fiind zise, poate că nu e întâmplător că la început de toamnă avem multiple reglementări noi și norma privind pregătirea profesională și norma privind distribuția. Ca să revenim la subiectul conferinței noastre, distribuția 2.0, vă pot mărturisi că în ultimele două săptămâni am citit cu foarte mare atenție norma de distribuție, de fapt am analizat-o și am descoperit că este are un efect ușor hipnotic, chiar somnifer curat după pagina a treia citită. Vă garantez că dacă ajungeți la pagina 7, nici nu mai contează dacă stați pe scaun la birou, tot somnifer este. Dar asta e. Lăsând la o parte cât de greu este de citit, vă pot spune că este o reglementare categoric mai bună decât cealaltă, mai flexibilă, mai scurtă, mai prietenoasă. Dacă ar fi să sumarizez doar trei aspecte pozitive din această nouă lege a distribuției, legislație secundară, trei aspecte pozitive și trei aspecte negative, sau hai să spunem nu negative, ci mai puțin fericite, le-aș enumera pe următoarele. În primul rând, distribuitorii de asigurări, brokerii, intermediarii principali, pot oferi clienților și alte tipuri de produse conexe asigurărilor și aici mă refer la asistență la daune și, de ce nu, chiar inspecții de daună. Asupra acestui aspect m-aș opri puțin, pentru că, așa cum asigurătorii au dezvoltat aplicații pentru autoconstatarea pe care să-și o facă clientul, consider că este firesc în perioada următoare să vină spre noi prin a ne da, prin a ne permite și ne a susține să facem și noi constatări de daună, acei broker care își permite, evident, și care au suficient know-how. Este absolut firesc, există o relație contractuală veche și de încredere. Și bineînțeles, nu e cazul să reamintesc că avem și pentru subscriere competențe generoase de 10.000 de euro sau 100.000 de euro, deci nu văd de ce nu s-ar translata și pe zona de constatare daune, tocmai pentru a oferi clienților noștri un serviciu mai bun. Cu atât mai mult cu cât aceștia, indiferent de aplicația pe care o downloadează, indiferent de la care asigurător, tot la noi apelează pentru a-i ajuta să finalizeze o constatare. Al doilea aspect pozitiv din normă este că asistenții în brokeraj pot deține și opera legal site-uri de vânzare asigurări, ceea ce s-a întâmplat și până acum și unii dintre ei știți că o fac foarte bine, dar acum este și legal. Al treilea aspect pozitiv este că nu mai există un format standard pentru mandatul de reprezentare, un format care până acum era dat de către o anexă a normei. Acum fiecare client poate să dea un mandat de reprezentare în formatul pe care înțelege să îl exprime, conform codului civil, și lucrurile sunt mult mai simple. De altfel, din normă nu reiese nicăieri obligatoriu mandatul de reprezentare,
ci doar în cazul contractelor de cobrocheraj. Cam acestea sunt aspectele cu adevărat pozitive și îmi cer scuze că sunt atât de tehnic, dar cumva trebuie să discutăm și despre aceste lucruri care ne impactează pe toți operațional. Și aș enumera și cele trei aspecte mai puțin fericite introduse de normă. Două sunt operaționale și unul aproape hilar. E vorba de faptul că câteva zeci de mii de asistenți în brokeraj, de intermediari secundari, vor trebui să dea o, și agenți, vor trebui să dea o declarație pe propria răspundere, cum că nu au relații deosebite cu persoane care să împiedice ASF în exercitarea atribuțiilor legale. Declarație pe care până acum o dădeau doar conducătorii executivi, da? Știți foarte bine, și acum această declarație s-a extins la toți intermediarii secundari. Problema care derivă de aici nu este neapărat operațională, că și asigurătorii vor trebui să colecteze aceste declarații de la agenților și noi brokerii de la asistenți. Problema este ulterioară, pentru că noi trebuie să ne asigurăm că se menține ceea ce s-a scris în această declarație, ori asta este aproape imposibil din punct de vedere tehnic, operațional, uman. Da? Oricând unul poate avea ulterior o relație cu cineva care se presupune că. Bun. Al doilea aspect mai puțin fericit este că în continuare 15% din normă este despre registre, nu despre distribuție. Deci pe lângă faptul că avem registrul intermediarilor principali ținut de ASF, registrul asigurătorilor ținut de ASF și registrul intermediarilor secundari ținut de către ASF, ei bine, toți asigurătorii trebuie să mai țină un registru cu toți intermediarii și agenților, toți intermediarii principali un registru cu toți intermediarii secundari și fiecare intermediar secundar trebuie să țină un registru cu toți subagenții sau toți subasistenții după caz. Aspect care ar fi cumva încadrat ca excesiv și redundant, având în vedere că nu prea contează ce scriem noi în acele registre, contează ce este public la ASF, date pentru care de altfel ne-am asumat responsabilitatea când le-am trimis acolo. Ok, astea sunt ca să ne complice existența, așa, să ne facă mai fancy viața. Ultimul aspect mai puțin fericit în această normă este că în continuare agenții afiliați pot vinde asigurări pentru mai mulți asigurători pe aceeași linie de business, activând exact ca un intermediar principal, fără însă a fi autorizați în acest sens de către ASF, fără a plăti taxă de funcționare, fără a avea asigurarea de răspundere profesională și fără a fi clar sub răspunderea cui activează pentru toată activitatea precontractuală. Atenție mare, pentru că atunci când s-a emis o poliță, răspunderea asigurătorului. Dar pentru toată activitatea precontractuală, nu știm cine răspunde. Ok, cam astea ar fi problemele, dar credeți-mă că toate acestea pălesc astăzi în fața asaltului la care suntem supuși cu toții noi, industria de asigurări, de către media, de către public, datorită situațiilor recente. Și acum când stăm de vorbă, mii, poate mai multe mii de colegi de-ai noștri din țară, asistenți în brokeraj și agenți, stau față în față cu clienții și se uită unii la alții și la calculatoare și la ecranele goale pentru că nu au ce să le oferteze. Și pentru că ofertele de la colegii noștri asigurători vin foarte, foarte, foarte greu. Deci ofertarea este undeva sub 10% față de ce era acum 10 zile. Aspect pe care nu-l înțeleg și pe care cred că pot să-l confirme toți cei de aici din sală, brokeri mari care au rețele bine puse la punct și Campion și Maxigo și Asigest și Globasig și vorbesc de vânzători în toată țara, pe RCA. Da. Și este o foarte mare problemă. Dar n-aș vrea să trec în aspecte operaționale și de RCA, aș vrea să mă limitez acum la aspectele legale, n-am vorbit nimic de norma de pregătire profesională, n-am vorbit nimic de posibilă modificare a normei 20 privind RCA-ul, pentru că sunt foarte mulți colegi de valoare care sunt la fel de bine pregătiți ca și mine și vreau să le ofer șansa de a-și spune punctul de vedere. Evident că prin dialog deschis, prin dezbatere, prin schimb de idei, sunt convins că putem găsi împreună soluția pentru a depăși acest moment, pentru a merge mai departe, dar mai important decât atât, cred că este foarte important să identificăm împreună ce trebuie să facem ca să se întâmple ceea ce ne dorim cu toții. Adică o piață mai puternică, mai sănătoasă, mai mare, mai disciplinată și mai predictibilă și de ce nu, pentru că suntem la o conferință a unui patronat, da? În condiții de profitabilitate. Că de asta facem această meserie cu toții. Mulțumesc, Sergiu. Mulțumesc și eu, Olga Moldovan, norma 22. Spune și mie trei lucruri bune despre ea pe care le-ai identificat. Dacă dai e deschis? Da. Se aude.
În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru onoarea de a participa într-un panel. E pentru mine prima oară când particip într-un astfel de panel. Așa că, Ștefan, o să-mi cer scuze, nu vin cu aspectele negative, pentru că e prima oară și o să vin numai cu chestiile pozitive. Da, nu vreau să par optimista de serviciu, dar sunt lucruri bune în normă și, din punctul meu de vedere, norma 22 clarifică anumite aspecte, simplifică și completează. Și, na, pe lângă multe alte cuvinte pe care le folosim zilele astea, simplificarea este cuvântul de ordine când ne ducem în zona operațională. Fie că vorbim de simplificarea limbajului pe care îl folosim când dăm consultanță clienților noștri, fie că vorbim de simplificarea condițiilor de asigurare de așa natură încât să fie mai ușor înțelese, fie că vorbim de simplificarea experienței clientului când interacționează cu noi, mă refer la întreaga piață. Evident că nevoia asta de simplificare se vede și în zona RG. Spuneam că există o nevoie de simplificare și eu mă bucur că această nevoie de simplificare a fost anticipată și de această variantă a normei. Acum vom vedea dacă rămâne varianta finală, pentru că noi cu toții facem eforturi să implementăm și să punem în practică tot ceea ce este trecut în normă și să dăm sugestii și să fim ascultați și să îmbunătățim acolo unde este cazul. Ștefan a dat deja niște exemple, eu m-aș referi la zona de simplificare pentru că tot am menționat zona asta. Mi se pare extrem de important că s-a simplificat zona de harta intermedierii. Și apropo de experiența userului, când lecturezi această normă, mi se pare că e mult mai ușor de citit norma, pentru că înainte mai aveai și capitolele legate de zona de subagenți, subasistenți, subasistenți auxiliari. Și, într-adevăr, nu era neapărat nevoie să devinim capitole pentru aceste categorii de intermediari, pentru că ei oricum erau niște secundari, singura lor particularitate era aceea că sunt cu contract de muncă. Și a dispărut din zona de definiții partea asta și harta intermedierii, practic, e un pic mai ușor de parcurs. Spuneam că norma aduce și clarificări și a menționat deja Ștefan zona de intermediari secundari, unde intermediarii secundari au voie în acest moment să dezvolte soluții informatice. Da? Aici este o provocare pentru noi toți în piață să găsim soluții, să agreem mecanisme, să dezvoltăm comerțul electronic, da? Pentru că trebuie să punem la dispoziție și instrumentele necesare, dar să și verificăm, să fim atenți, pentru că avem acolo o prevedere legală în care li se dă voie să dezvolte soluții, dar sub verificarea principalului sau asigurătorului. Și da, într-adevăr, zona de completare este zona de mandat și vreau să dau și o opinie de asigurător aici. Pe lângă faptul că este introdusă și persoana fizică ca parte a contractului de reprezentare, să spunem, în acest moment, mandatul în sine, așa cum știam noi, îmbracă foarte multe forme. Adică nu mai vorbim doar de mandatul, de contractul de mandat, așa cum era definit în codul civil, poate să fie o puternicire sau poate să fie alt tip de acord. Iar din punctul meu de vedere, mai ales că la mine ajung aceste lucruri generale, la mine și la încă o colegă, consider că asta dă posibilitatea asigurătorilor să accepte în negociere, în negocierea ofertelor cu companiile de brokeraj, toate tipurile de puternicire, evident, cele prevăzute în definiție. Și acum, dacă vă întrebați de ce Olga Moldovan a vorbit prima, uitați-vă puțin la componența panelului și numărați, vedeți distribuția pe sexe. Ok? Nu o să certăm că e pozitivă, este prima oară la un panel. Nu le știu pe toate, dar păreți oameni de bine. Costi, dacă tot, Costi Stratnic, dacă tot suntem la capitolul ăsta, ce-ar fi de îmbunătățit la normele astea? Dacă vrei, eu n-aș nu mai duce în direcția de a îmbunătăți normele. Cred că mai important este pe cele pe care le avem să le respectăm și nu doar să încercăm să ne îndeplinim formal,
și să încercăm să ne introducem în cultura noastră organizațională. Eu am să ating doar două puncte cu permisiunea voastră, când la sfârșit colegilor mei posibilitatea să atingă și alte puncte. Unul dintre ele, un punct pozitiv pe care l-a remarcat Ștefan mai înainte, dreptul brokerilor de a intra în zona de avizare de daună și constatare de daună, este pe de-o parte, înțeleg această dorință a brokerilor de a intra în zona asta, dar pe de altă parte, să nu uitați nicio clipă că în orice domeniu de activitate, principiul celor patru ochi este cel care păzește business-ul. Așadar, eu vă spun exemplu companiei noastre, noi din ASIM din vânzări, suntem despărțiți complet de partea de daună și cât mai profund în companie organizațională de sus până jos, în așa fel încât să ne asigurăm că cel care vinde polița nu este implicat și în procesul de desfăgubire acolo unde el este parțial subiectiv. Dar, în același timp, este și o veste bună aici, în sensul în care cu siguranță, și asta e punct de vedere despre compania noastră, nu l-am agreat cu Mihai, dar sunt sigur că pe subiectele astea ne înțelegem. În zona daunelor mici, mai mult decât sigur, mi-a dat pe celălalt agent? Poate zici de bine. Sau... În zona daunelor mici, cred că este binevenită prezența voastră a brokerilor, în sensul în care procesul de constatare poate unor să fie mai scump decât dauna în sine, iar voi fiind mult mai aproape de clienți, cu siguranță că o să răspundeți foarte rapid la niște evenimente minore și într-o structură de făcurie foarte bine stabilită. Așadar, veți găsi, Ștefan, dacă asta era întrebarea ta, înspre noi o deschidere de a colabora pe acest segment. Sunt mai reticent în ceea ce privește daunele mai complexe, pentru că, așa cum am spus, cred că aici o separare este necesară. Acum, într-o altă zonă a acestei discuții, noi resimțim că avem nevoie de o mai mare transparență dinspre industria de brokeraj, așa este într-o legătură destul de directă cu ceea ce ați prezentat mai devreme în panelul ăsta, de a fi mai transparenți, de fapt de a fi mai transparent, de a fi transparent 100% cu privire la emitentul poliției. Încă aveți sisteme de vânzare care nu permit asigurătorului să vadă cine este userul care a emis o poliță de asigurare. Și asta înseamnă că nu ne dați dreptul și posibilitatea să identificăm pe cei care au un comportament neadecvat, nu neapărat care greșesc, că și ala e umană, ci pe cei care au un comportament neadecvat și să putem să, împreună cu voi, să-i oprim, să-i sancționăm, să-i scoatem din industrie în așa fel încât să ne curățăm și să ajungem, unde spuneai tu, Ștefan, mai devreme, să fim mai respectați de către stăpânul nostru, clientul. Astea sunt două puncte pe care eu am vrut să le ating. Dacă la un moment dat nu mai vine rândul aici, puteți să mă mai întrebați și ceva concret. Iar dacă vrei să spun ceva din ce am pot să fac? Țin de voi? Și de fapt, hai să spun că dacă vă am primit toate, tot am prins microfonul, să ai pe și spun pentru că... Am primit și o întrebare pentru RCA. O secundă, că mi-am dat seama pe Ștefan, la început ne-a împins așa puțin în bun, dar e stilul lui și la apreciem pentru asta. Ați spus că nu mai ofertăm, că nu suntem peste tot prezenți. Pe de o parte, cred că aș fi vrut și eu să aud în conferința asta că și industria de brokeraj își asumă o parte din situația în care ne aflăm, parțial. Eu cred că voi aveți dreptul și aveți și obligația să vindeți clientului ce este pe piață și să-i prezentați toate ofertele, dar nici nu putem să jucăm rolul ăsta al virginelor, știți, s-a întâmplat, dar noi n-am fost prezenți, de mâine dimineața unde la capăt. Și acum, referitor la RCA, aș vrea să spun așa. Eu nu cred că industria va avea o problemă să găsească o stare de echilibru pe majoritatea segmentelor de RCA. Cred că sunt două segmente care ridică probleme și vor ridica probleme foarte mari. Unul dintre ele, în care am fost aruncați voit, poate sau nevoit, de niște norme și vorbesc de RCA pe perioade subanuale, în special de RCA pe o lună. Și văd că nu vorbim despre asta și ar trebui să vorbim despre asta. Și al doilea este RCA-ul pe segmentul de camioane, ambele, cred eu, având o soluție. RCA-ul pe o lună, să știți că are o frecvență uriașă față de RCA-ul pe un an. Și asta înseamnă că clienții, în afară de cei care au mașini înspre înmatriculare,
Sunt clienții cu mașini matriculate, își făceau RCA-ul o lună, după care mai stăteau 2-3 săptămâni fără sau 2 luni, ieșeau în trafic, loveau pe cineva ușor, deschideau ușa, spuneau, n-am RCA să ne întâlnim mâine, că mâine o să am, da? Și frecvența pe RCA era, RCA-ul de lună este uriașă. Părerea mea este că asta trebuie corectată rapid și ar fi trebuit să se audă și dinspre dumneavoastră vocea asta și asta era unul din reproșurile pe care vreau să vi le fac. Munceați și voi mult la RCA de o lună, pe prime mici și, de fapt, daunalitatea acolo era uriașă. În privința RCA-ului pe camioane, problema asta este mult mai complexă. Sper că prin această posibilă redistribuire a clienților prin intermediul VAR să avem o soluție pentru această categorie profesională care este și extrem de puternică și extrem de vocală și cu siguranță va putea să genereze niște probleme ulterior. Astea sunt cele două segmente care cred eu că vor genera un disconfort major și cred că, de fapt, la asta te-ai referit și tu acum când ai spus, Ștefan, că nu se ofertează. De altfel, celelalte segmente, polițele anuale, pe corpore, retail, SME, eu cred că piața liberă își va face datoria și vom avea, poate chiar, într-un viitor rezonabil, prime chiar mai bune decât astăzi, mai ales dacă este și această normă cu privire la limitarea cheltuielor cu ore de manoperă sau măcar un tarif de referință. Am mai primit o... Întrebare era? Nu e chiar întrebare. Hai să zicem că e întrebare. Dacă ar funcționa soluția unui asigurător de stat pe RCA care să fie sub, mă rog, să aibă o situație similară cu cea de la CEC. Statul a păstrat CEC. Eu acum pot, dacă vrei să fiu provocator până la capăt. Dar s-ar putea să vă șochez. Se tot vorbea despre un pool de asigurători pe zona de RCA. Păi noi avem deja un pool de asigurători. Poate preia și camioanele. Deja făcut, se poate da norma în două zile. Da, oricum am... Să vezi ce crești la vizionare. O să preiau eu, Sergiu, dacă îmi permiți puțin mai departe. Da, ideea unui asigurător de stat nu este neapărat una nouă, e prevăzută și în legea RCA cu siguranță, dar funcționarea oricărei entități de acest tip va trebui cumva să respecte regulile economiei de piață, nu? Până la urmă. Și asta cred că ne spune și legislația în vigoare, ne spune și Comisia Europeană. Nu putem să vorbim de niște ajutoare de stat. Nu știu ce face acolo, Sergiu, dar sună interesant, oricum. Vreau să verific ce decalaj există între realitate și Facebook. Îți mulțumesc mult, dar dacă vrei pot să repet încă o dată, adică nu-i nevoie. E un decalaj de 10 secunde. E ok. Poți să-mi schimb declarația dacă e nevoie. Dar ai schimbat puțin paradigma și aș lua de la început. Îmi amintesc că acum 3 ani, când începusem la UNSAR, am venit chiar în această sală la invitația voastră și vă mulțumesc și acum ca și atunci, și îngrijorarea, elefantul din cameră în acel moment, era IDD. Deci era legea privind distribuția în asigurări și cum urmau să arate normele, care încă nu apăruseră. Și am avut un debate lung și interesant până târziu în seară despre cum vom introduce legislația, cum o vom respecta, cum vom merge mai departe și părea, într-adevăr, și era atunci elefantul din cameră. Uite că suntem 3 ani mai încolo și că piața cu succes a implementat, a absorbit acea legislație. Sigur, e loc de îmbunătățire, dar totuși vedem că vorbim deja de o a doua generație de norme aferente legii IDD. La fel, astăzi vorbim despre balena din mare, considerată acum 2 săptămâni, elefantul din cameră, s-a vorbit în prima parte a conferinței. Și cuvântul cheie, și aici mă întorc la scurta introducere a lui Ștefan, cuvântul cheie este încrederea până la urmă. Și cum putem face, cum putem clădi împreună, și nu sunt, cred, doar niște vorbe goale, cum putem să clădim împreună, toți stakeholderii, încrederea consumatorilor în această industrie. Și cumva paradigma în care ne aflăm seamănă cu legenda meșterului Manole, doar că Ana poartă un alt nume. Ea a purtat mai multe nume de-a lungul timpului, chit că au fost Metropol, Grupa, Astra Carpatica. Ideea e că până la urmă ce e important este ca catedrala, construcția să meargă mai departe. Nu? Pentru că cineva mi-a spus, vorbim despre un moment T0 în industria de asigurări RCA, da? Că vorbim despre RCA, nu despre altceva, în România. Poate vorbim de un T5, dacă numărăm. Până la urmă, important este să vedem ce lecții putem învăța de aici, cum putem împreună să ducem lucrurile mai departe, pentru că viitorul e ceea ce contează.
Și astăzi, chiar acum, cred că jumătate de oră, cum s-a spus, într-adevăr, guvernul a adoptat ordonanța de urgență care modifică legea 213 privind FGA, a ieșit și un comunicat de presă între timp din partea guvernului și cel mai important lucru de acolo este că, într-adevăr, se scurtează termenul până la care păgubiții sau de la care păgubiții vor, City Insurance vor putea fi despăgubiți de către fond. Pentru că, de fapt, ceea ce contează și mamutul din cameră în momentul de față este cum putem noi, ca industrie, să absorbim toată această situație și cum putem să informăm mai bine pe asigurați și mai ales pe păgubiții acelei companii și cum putem să depășim acest moment. Și aș vrea să profit de ocazie și să mulțumesc brokerilor. Noi am ieșit împreună cu BAR luni cu Biroul Asigurătorilor Auto din România. Am ieșit luni cu un ghid dedicat clienților prin care le spuneam care sunt pașii de urmat în acest moment în cazul în care au o daună la acea companie. Și aș vrea să le mulțumesc brokerilor pentru că am văzut un număr impresionant de share-uri cam pe toate platformele de social media. Am văzut că ghidul acela a circulat, ceea ce înseamnă că într-adevăr piața noastră ca ecosistem funcționează și că trebuie să ne uităm și chiar ne uităm la viitor. Ca să nu consum și mai mult timpul, nu o să intru în prevederile normelor 22 și 23, dar aș spune doar că, într-adevăr, cum zicea Ștefan, cu siguranță aduc o bine meritată claritate pentru piață. Și putem să ne uităm pe mai multe paliere. Cu siguranță le pot fi îmbunătățite ulterior, dar în acest moment ele aduc claritate și flexibilitate. Și închei prin a spune că pentru prima oară există acea definiție, norma privind pregătirea profesională a debutantului în asigurări și a mentorului, pentru că într-o formă sau alta este challenge-ul industriei noastre de a atrage tineri aici. Și nu există altă cale decât de a apropia, de a construi și acolo încrederea în noi și de a-i invita să lucreze alături de noi în industria asta. Pentru că ei sunt totuși viitorul. Mentoratul în asigurări a existat dintotdeauna. Inițiativa PRBAR de acum 2 sau 3 ani l-a transformat într-o realitate. A funcționat foarte bine, am și participat la ceea ce s-a întâmplat acolo. Iată, acum e transpusă în legislație. În legislație e transpusă și partea cu definitivatul. L-am întrebat zilele trecute pe Gigi Grad ce înseamnă renomia. Am căzut de acord că renomia vine de la renume. Nu știm dacă în cehă e valabilă presupunerea mea. Hai să ne întoarcem la piața de asigurări. Gigi, întotdeauna ai avut poziții extrem de tranșante și de clare. Da, fiind la mijloc, poți să beneficiezi de oricare din cele două microfoane. Ai 4 în dreapta, 4 în stânga. Putem să considerăm că ești de centru. Și mie îmi place să cred asta despre mine. Te rog. Am ținut telefonul lângă mine și m-am uitat la câteva lucruri care s-au spus astăzi. Încredere, siguranță, suport, împreună, sustenabilitate, profesionalism, adaptabilitate, consultanță, distribuția va fi ok. Elefant. Avion. Vroiam să ajut înțelegerea faptului că distribuția costă. Și era important să mai vorbim un pic despre asta și să înțelegem cu toții, indiferent de goana pe care noi vrem să o facem de anumite produse sau segmente pe care nu ne le dorim în business, că asta nu înseamnă că ele se distribuie gratuit. Și sper să avem înțelegerea partenerilor noștri asigurători în acest spirit. Existența unui spațiu în care se întâmplă consultanța, încrederea clientului, profesionalismul, se face pe niște regii fixe, care vin dintr-o perspectivă de vânzare, adaptată clientului cetățean român, care are o densitate de asigurări în consumul său propriu de 100 și ceva de euro per capita, în această țară, cu acest lanț de încredere așa cum îl avem și pe care cu toții trebuie să-l construim și trebuie să-l îmbunătățim. Este clar că suntem interfața relației cu clientul, dacă avem aproape 70% grad de procent de intermediere, înseamnă că 70% din clienți interacționează cu noi.
Este clar că trebuie să punem accent foarte mare pe acest profesionalism și este clar că în măsura în care el crește, ne cresc și nouă costurile. Știți și voi foarte bine cu câți bani angajați un specialist bun. Cu cât e mai bun, cu atâta e mai scump. Este un echilibru pe care cu toții trebuie să îl acceptăm. Aș vrea să-i răspund lui Costi puțin legat de lipsa de transparență invocată. Mi-aș dori să primesc de la orice asigurător orice fel de posibilă tranzacție suspectă. Indiferent dacă se identifică sau nu vreun comportament anume a unui potențial colaborator. Pentru că, sincer să fiu, nu știu cum ai putea identifica că pe un user se întâmplă ceva cumva suspect. Frecvența de daune pe un user. Iese dintr-un range, înseamnă că acolo trebuie să începi să te uiți. Acolo ar putea să se întâmple ceva. Sau poate să-ți vină un flec de la antifraudă pe niște user. Dar dăm informația de genul... Uite, vezi ce frumos a interpretat o normă? De la renomea pe Buzău vine această poveste. Și îți promit să fac săpături în acest sens. Nici eu nu-mi doresc să am în ogradă oameni care creează astfel de probleme. Mai ales că eu răspund la final. Categoric. Și noi, am spus-o dintotdeauna, viața noastră profesională este făcută cel puțin 50% cu voi, domnilor asigurători. Cealaltă jumătate o facem cu măria sa clientul, în beneficiu comun. Dar jumătate, viața mea profesională, este în apărarea interesului și protecției corecte a asigurătorului. Nu îmi propun să fiu de partea clientului în sensul fraudator, sub nicio formă, ci hai în sensul lăsăm... doar al drepturilor pe care el le are. Hai să lăsăm pe Costi să răspundă dacă vede fezabil. Adică am văzut ideea, dar mi se pare că... Deci, încă o dată, cu siguranță pentru noi, ca și organizații, au existat din când în când comunicări cu privire la situații de fraudă, de tentative de fraudă, de probleme pe care le-ați putea întâmpina cu comportamentul unui agent sau altul. De fapt, uitându-mă la dimensiunea unor brokeri, cum este Safety Broker, Destine, Campion, care au rețele foarte, foarte mari, ar fi, cred că, anormal să credem că sunt toți niște sfinți. Da? Corect. Trebuie, trebuie să acceptăm că avem astfel de oameni și să-i... Cu toții avem, clar. Deci trebuie să acceptăm. Eu nu aș vrea să duc, mă bucur că ai reținut terminul ăla, nu aș vrea să duc discuția în momentele în care competiția dintre cele două canale de vânzare vă deranjează. Nu, eu nu vorbeam despre asta. Competiția naște câștigătorii. Nu, mă refeream exclusiv la situații în care subscrierea este una... care nu aduce bine unei dintre părți. Eu nu aș vrea să intru într-o dezbatere acum cu tine cu privire la transparența asta, o susțin în continuare. Eu cred colegii deschiderea pentru chestia asta cred și că cred codul, că există soluții de informare RAF, și putem verifica. Codul RAF pe care un asistent în brokeraj îl are, el trebuie să ajungă până la finalitate în sistemul informatic al unui asigurător ca să știe că el a fost emitentul poliției. Asta nu are nimic ascuns în ea, adică nu există, cred, în istoria noastră recentă niciun fel de tentativă de a-i aborda pe oamenii ăștia altfel decât în a încerca de a promova serviciile OmniAsig prin intermediul broker respectiv. Cred că este mai mare lupta între broker cu privire la rețelele pe care le au decât cu asigurători. Corect. Da? Corect. Deci, eu susțin în continuare transparența asta, ea trebuie să fie sistemică, nu una dăm că-ți dau și dăm că-ți dau mâine dimineață, știi? Dar prefer să vorbim despre asta mai mult în întâlniri pe care le avem cu voi, poate într-un alt mediu, știi? Am primit o întrebare pentru Dorel Duță. Spune așa, am o întrebare legată de mandat. Atunci când solicit o ofertă personalizată pentru o poliță de bunuri, de exemplu, oferta mea e dată și altor brokeri, ceea ce nu este corect, deoarece eu muncesc pentru acea ofertă, iar ceilalți o primesc ghilimele pe tavă. Ar trebui ca fiecărui broker să-i se dea o ofertă conformă cu scenariul solicitat de el. Frustrarea e cu atât mai mare cu cât de foarte multe ori oferta solicitată de mine pe un scenariu propriu ajunge la alți broker care nici măcar nu știu interpreta corect oferta. Mulțumesc anticipat pentru răspuns.
Întrebarea mea este dacă această situație este una frecventă sau este o excepție. Sergiu, îți pot da un exemplu în care oferta, de fapt nu doar unul, mai multe exemple în care oferta pe care eu am primit-o a fost total diferită pentru că a fost pe un scenariu pe care eu l-am propus. Oferta pe care o primești este pe scenariu pe care l-ai făcut pentru clientul tău, bazată pe priceperea pe care o ai, deschiderea pe care o ai. Da, întotdeauna. Îmi cer scuze, Dorel, mai trebuie spus și faptul că nu întotdeauna pot exista scenarii diferite. Da. Să nu uităm și asta. Nu orice produs de asigurare sau risc permite scenarii diferite, care scenarii să aibă un impact real asupra prețului ofertei și condițiilor de ofertare. Vorbim de produsele standardizate, unde acolo lucrurile sunt simple. Întrebarea, o înțeleg, s-a referit la faptul că am muncit foarte mult să facă un scenariu. Înțeleg că era un produs mai complex. El a muncit, a făcut un scenariu, a obținut o ofertă și probabil că acea ofertă a fost solicitată în baza acelui mandat multiplu, probabil, și altor acum, da, probabil că... Da, Mises, da. O completare spune că e destul de frecventă, mă rog, exprimarea da. Așa, foarte frecventă situația de mai sus. Nu dau seama cât de frecventă e, nu cunosc zona asta. Gigi Grea, te rog. Frecvența este dată de măsura în care clientul nu are suficientă încredere într-un singur broker pe care îl mandatează și emite legal, e dreptul lui, mai multe mandate. La final pleacă de la client această poveste. Clientul este cel care decide dacă se mulțumește cu serviciul tău de consultanță sau dacă nu are încredere suficientă și vrea să vadă și un alt consultant ce abordare poate să aibă sau ce putere de negociere și așa mai departe. Îi dă scenariul în brațe, îi pune informația, adică și noi avem astfel de situații în care nu sunt deloc fericit că se întâmplă, dar înțeleg că clientul este cel care a făcut asta și a inițiat de fapt și de drept această speță. Bun, hai să facem un scurt sondaj. Încep de la Claudiu Ciuclea. Întrebarea este, normele astea 22 și 23, răspunsul trebuie să fie da sau nu? Sunt, da. E perfect. Trecem la următorul. Acum. Domnule Babeti, da sau nu? Să auzim întrebarea. Ok. O atitudine înțeleaptă. Întrebarea este dacă normele astea 22 și 23 sunt mai mult bune sau mai puțin bune față de normele anterioare. Deci doar atâta, o întrebare. Mai bune sau mai puțin bune? Da. Pentru că am răspuns cum și justific. Da. Pornește-l, te rog. Nu le mai opriți. Dacă nu le mai opriți, ele rămân pornite, în sus e. Se aude? Da. Pentru că și eu sunt la primul panel, o să îmi păstrez tonul optimist. Și răspunsul este da. Susțin răspunsul dat în blind, dar sunt mai bune. Cu toate că, din punctul nostru de vedere, din punct de vedere Eurolife, nu ne afectează foarte tare, să zicem. Noi nu avem rețea proprie de distribuție, distribuim prin broker, prin... parteneriate, online și nu ne afectează, dar cu siguranță niște parteneri relaxați, mulțumiți, niște parteneri brokeri relaxați, mulțumiți, au răgaz să se gândească și la altceva decât RCA și am putea construi împreună ceva. Ai făcut cumva un sondaj pe brokerii cu care lucrați, dacă le plac mai mult sau mai puțin normele astea actuale decât cele trecute? Nu. Tony Babeti? Bună ziua! Da, Sergiu, te ascult. Aceeași întrebare? Aceeași întrebare, da. Eu o să fiu un pic mai plastic în exprimare și, în primul rând, o să vreau să salut pe toată lumea prezent aici și pe cei care nu urmăresc în social media. Să recunosc, am rămas marcat cu virginele. Am rămas puțin acolo cu virginele. Mă scuz, Costi. Fac meseria asta de 13 ani, de director general broker. Și eu mă simt foarte bine cu mine, când mă uit în oglindă, sunt foarte ok.
Așa că nu am înțeles exact ceea ce a vrut să transmită Costi. Poate s-a referit la anumiți brokeri, poate s-a referit la întreaga piață. Deci mesajul pe care l-am avut eu este că situația în care suntem noi cu piața de RCA acum nu are un vinovat într-o singură parte. Adică inclusiv poate că noi când ne-am retras din anumite zone de business, inclusiv faptul că n-am ridicat vocea pe polițele de o lună, că ne fac probleme la toți, vouă pe pricing și pe comision, nouă pe frecvență. Adică nu putem spune acum că am stat și a trecut piața pe lângă noi și acum de astăzi nu s-a întâmplat nimic. Asta am spus, nimic altceva, sper că nu ai plecat într-o altă zonă. Cred Tony, că nu s-a înțeles există, perfect. Uite, da. Acum poate că am fost mai explicit. Bun, mulțumim. De fapt, simplific, există și o vinovăție a brokerilor legată de situația chiar asta, dacă de mare este. Chiar dacă ai mei colegi nu o să fie de acord în totalitate cu mine, eu personal, vorbesc în numele meu, eu mi-asum o vină. Am un anume procent de vină și în toată această poveste. Deci, ca broker, poți să-mi spui în ce ar consta vina asta? Sunt prea mulți oameni aici, totuși, Sergiu. Ok, bine, vorbim la mi-am pauză. Mi-am asumat-o, să o lăsăm aici, la nivelul ăsta. Dar un procent de vină așa, 10, 20, 50%, cât ar fi? E acolo în primele 15% se încadrează. 15%. Da, okay. Bun, Valentin... Încă ceva... Te rog. Mă scuz, Valentin. Încă ceva voiam să punctez. Nu putem să spunem că aparține doar unei entități sau doar într-o anumită zonă vina sau aparține vina. A spus bine Costi, doar că s-a înțeles puțin diferit, Costi, și mă scuze acum de... Ok, eu cred că suntem cu toții vinovați și trebuie să ne asumăm asta. Da. Plecăm de la asumare și putem face o reconstrucție. Spunea cineva mai devreme de revoluție, a schimbat-o cu evoluție, eu cred că e nevoie de o revoluție și din momentul ăsta putem să reconstruim o piață mult mai sănătoasă. Da, acum ca să fac o glumă și exprim-o, are o vină, e cam cât cota de piață pe RCA unica. Te rog, Valentin. Noi, dacă să închid subiectul ăsta RCA, sau cel puțin din perspectiva acestui panel, pentru că nu cred că îl vom închide azi și nu îl vom închide nici mâine, îl vom avea o vreme lângă noi. Noi, vis-a-vis de cota asta de piață, nu e ceva cu ce nu ne mândrim, să zic așa, adică e ceva ce ne-am asumat și ne-am făcut-o într-un mod voluntar, nu am nimerit în situația asta din întâmplare. Referitor la, cred că întrebarea era vis-a-vis de norme, nu de RCA. Îs mai bune sau mai puțin bune decât alea trecute? Cred că, nu știu dacă sunt mai bune sau mai puțin bune, nu cred că asta e problema neapărat de fond, cred că se spunea mai devreme, spunea Costi, important este să ne uităm la ele și să le respectăm în primul rând cu toții în toată ecuația asta a pieței. Totdeauna o să fie nemulțumiri și noi avem nemulțumirile noastre vis-a-vis de ce ar putea să fie mai bun în zona asta. Eu mai degrabă m-aș uita și aș ridica o problemă care mi-o propusesem să o ridic în panelul ăsta când vorbim de distribuție, să ne uităm la ziua de mâine. Să ne uităm la cine va face și va intermedia asigurările dincolo de mediul online, în zona de offline, cum se spunea, pentru că nu cred că vom putea distribui 100% online peste 10 ani. Atractivitatea acestei industrii pentru tineri, cu sau fără mentorat, cu sau fără alte acțiuni, în momentul de față, să recunoaștem, este una extrem, extrem de redusă, din păcate. Toate campaniile de recrutare care le avem, toate lucrurile care le facem în zona asta, se lovesc de foarte multe explicații că nu se poate. Și ar fi, cred că, de discutat de ce suntem în situația asta, ce ar trebui să facem cu toții și să ne însumăm, cum spunea Tony, să ne asumăm situația împreună și să schimbăm percepția și încrederea nu doar a clienților, ci și a celor care putea să facă la un moment dat parte din această piață. Și aș lua ca un lucru pozitiv toate schimbările și efortul ăsta legislativ de a pune ordine în anumite zone, pentru că de multe ori vine la solicitarea diverselor organizații, un SAR, PRBAR, un SICAR și felicit pe toți pentru efortul care îl fac în zona asta. Avem nevoie de o voce, avem nevoie de o voce în piața de asigurări. Dacă e să ne raportăm la alte lume, avem nevoie de mai mult lobby și probabil de mai mult curaj de a spune ceea ce chiar credem că face bine acestei piețe.
pentru că elefantul roz va fi totdeauna prezent în viața noastră. Important este dacă recunoaștem și îl aducem în față sau ne dorim să nu vorbim despre el, cum cred că am făcut de foarte multe ori în trecut. În rest, numai de bine. Sergiu, o singură completare. Sunt reprezentant unei companii de brokeraj care investește foarte mult în recrutarea de tinerilor. Și după 5 ani de zile și peste, și acum o să vreau să faceți că nu auziți, peste 150.000 de euro investiți în această zonă, am reușit să recrutez 67 de tineri. Despre asta, asta e realitatea. Asta este realitatea. Da? Sub 25 de ani. Da. Auzi, dacă ai o vendetă, te rog, după conferință. Da, aici eu cred că trebuie să ne focusăm cu toții pentru ziua de mâine. Vorbim prea mult de ceea ce se întâmplă acum, de ce a fost în trecut. Așa cum spunea, și mulțumesc lui Ștefan pentru că s-a dus în zona tehnică și îți mulțumim, Ștefan, pentru nu știu câta oară cât ai dus și ai scos cel mai bine în evidență toate aceste probleme. Exact, în completare, e foarte important să ne uităm la ziua de mâine. Da. Ne-am adaptat tuturor acestor probleme, dar trebuie să ne uităm la ziua de mâine, trebuie să ne gândim cum reușim să facem ca peste 15 ani, și repet acum ce a spunea Nichi Avram acum vreo 3 ani, să nu fim tot aceiași în această sală. E foarte, foarte important. Mie mi se pare foarte important să fim aceiași în această sală, dar să mai apară și niște figuri noi. Da. De mulți ani se spune că vorbim între noi, ce are mai bun piața, am spus, este aici, e normal să fie aceeași an de an. În același timp, e bine să apară și figuri noi. Sergiu, sunt o figură nouă, așa că s-au atins puțin obiectivele. Da, și Claudiu e prima oară în panel și Olga și așa mai departe. Noi am ajuns... Eu sunt nou nu doar în panel, sunt nou în zona asta de prezență în piața de brokeraj și nou... Spuneai, Sergiu, că ne știm de foarte mulți ani, am 20 de ani în asigurări, dar în ultima vreme nu m-am ocupat de relația directă cu brokeri. Deci sunt nou, așa că hai să zicem că avem o evoluție în zona asta. Ok, am înțeles, alături de elefanți și alte ființe, a apărut un nou tip de ființă, nu-l repet. Timpul acestui panel a expirat de mult. Sunt foarte multe de vorbit. Vă recomand la paneluri, când faceți chestii din astea, 5 oameni, dacă sunt în panel, este perfect. Dacă sunt adică 10, am vorbit prea mult? Sau? Nu. Calculele sunt foarte simple. Panelul are 60 de minute. Dacă sunt 10 vorbitori, înseamnă 6 minute de fiecare. Dacă eu le mănânc câte un minut la fiecare, rămân cu 5 minute. 5 minute înseamnă 2 întrebări. Da, aici vina mea este 82%. O ultimă întrebare pentru voi. Hai să începem cu Olga. Pe urmă, microfonul se duce spre... Așa. Okay. Care e cel mai important lucru care ar fi de reținut legat de aceste norme? 22, 23 și de viitorul pieței. Cel mai important lucru pentru perioada următoare. Din punctul meu de vedere, cel mai important lucru ar trebui să fie, să-l cuprind într-un singur cuvânt, și anume să cooperăm între noi. Deci am mai cooperare. Făcut, da. Cred că ar trebui să replicăm ce am făcut și când a apărut norma în varianta veche în 2018. Sunt convinsă că și competitorii noștri au făcut același lucru, dar noi la momentul respectiv am făcut mai multe workshop-uri în care am încercat să înțelegem pe de o parte norma, cum sună ea, și pe de altă parte să înțelegem cum am putea să facem lucrurile împreună, de așa natură încât să nu afectăm interesele. Microfonul la Valentin Coroiu. Eu o să fiu scurt, hai să spunem că poate ne ajută să primim cu perspectivă viitorul, ceea ce spuneam mai devreme, și dă un hint pentru cum ar trebui să arate distribuția și pregătirea profesională în viitor. Ok. Eu sunt optimist din fire și cred că poate fi un moment zero al acestei industrii și de aici să reconstruim, așa cum spuneam și mai devreme, și să renunțăm la anumite paradigme, să renunțăm la anumite practici nesănătoase și să fie... Mă repet, acel moment zero de unde putem construi o altă industrie de asigurări.
sunt puțin mai radical. Ok, deci cooperare viitor, Claudiu? Optimism, că stai lângă mine. Optimism, da. Optimism din nou. Te rog. Eu misez un pic pe profesionalizare, pe faptul că ar trebui să trecem dincolo de lucrurile cu care eram obișnuiți. Să îndrăznim să ne uităm mai departe pe ce înseamnă asigurări, dincolo de niște asigurări din astea simple, care pare rău că vă dezamăgesc. Deci vrei asigurări complicate. Vreau ceva mai complicat. Ceva mai complicat, Gigi Grad. Cred că decidenții din această sală și din industrie, nu contează dacă sunt în sală sau nu, ar trebui să-și propună să ducă spiritul acestor norme la nivelul ultimului scriitor de poliță, astfel încât spiritul să fie înțeles de către acesta, pentru că el este interfața cu clientul și el transformă clientul din ceea ce este azi în ceea ce ne dorim cu toții să devină. Sună Mersi. Foarte poetic, spiritul normelor să fie veșnic alături de noi. Ok, deci nu forma, ci spiritul. Dorel, o mare parte din colegii noștri aici de față sunt antreprenori. Să devii antreprenor ai nevoie de mult curaj. Puțină nebunie, mai spus eu. Și l-asigur pe Virgil că brokerii sunt curajoși, el e pesimist. E vorba că trebuie să mai lucrăm la încredere, încrederea între noi, și atunci pot ieși lucruri bune. Alexandru Ciuncan. Mulțumesc. Sper ca discuția să fie mult mai mult despre calitate în următorii ani. Gigi a punctat foarte corect în opinia noastră. Vorbim despre spiritul distribuției în asigurări, despre tot ceea ce înseamnă consultanță și despre rolul calității și cum se determină această calitate. Sper să discutăm la anul fix despre ce înseamnă calitate. Mulțumesc. Costi Stratnic. Într-un cuvânt aș spune asta și în încercarea mea de a nu repeta ce au spus colegii mei, aș spune respect. Și când spun respect, înseamnă că inclusiv noi în sală trebuie să ne respectăm, că avem poate o misiune sau o meserie uneori diferită. Noi, asigurătorii, trebuie să respectăm că brokerii uneori fac niște alegeri și nu trebuie să facă tot timpul alegerea asigurătorului pe care îl reprezentăm, așa cum aștept ca și brokerii să respecte că uneori noi trebuie să facem niște lucruri care trebuie să le vedem din perspectiva celor care la final ține riscul, cum spunea colegul meu Mihai în prezentarea lui. Respectul pentru reguli și respectul pentru celălalt cu care lucrăm, fie că este broker, fie că este un alt fel de partener. Până acum eu zic că noi am demonstrat asta, poate că de-aia ne și permitem uneori să mai glumim cu voi, pentru că ne știm de prea multă vreme, nu mai avem nevoie să ne facem declarații de dragoste aici. Cred că avem toate aturile să trecem și hopul ăsta cu Erceau și să avem niște rezultate bune împreună. Cooperare, simplificare, respect. O concluzie, Ștefan Prigoreanu? Cred că ar trebui să ne oprim, nu știu, pentru câteva zeci de secunde, să ne privim așa de sus, cât suntem de frumoși, deștepți, educați, optimiști, și să realizăm că dacă piața asigurărilor astăzi înseamnă 2,2 miliarde de euro în casări la asigurători, peste 5 ani sau peste câțiva ani va însemna 3 miliarde, apoi 4 sau 5 miliarde. Brokerii înseamnă astăzi 68%, dar peste câțiva ani vor însemna, nu știu, 70, 75, 80%. Deci suntem semnificativi și importanți cu toții și cred că dacă ne-am dat mâna și am colaborat așa cum o facem declarativ, am putea să schimbăm lucrurile așa cum ne dorim. În bine, evident. Mulțumesc și îmi urez și ne urăm succes. Înainte de a pune punct final, mai avem o intervenție din sală. Alexandru Apostol. Mulțumesc, Sergiu. Pentru că ne apropiem de pauză, trebuie să și zâmbim puțin. Acum 2 ani de zile aveam calitatea de invitat la această conferință a Perebalului. Acum sunt membru în patronat. Acum 2 ani am făcut o propunere și cum am idei puține și fixe sau imaginație mai modestă, aș repeta ce am spus acum 2 ani. Am propus atunci SF-ului și propun și acum, și nu glumesc, un armistițiu de legislație. Poate 2 ani sau 3 ani de zile am avea nevoie să mai facem și business cu toții și să nu punem toată ziua mâna pe marcăre și să studiem reglementări peste reglementări care
într-adevăr, modifică, completează, aduc lucruri sau simplifică lucruri și s-au întâmplat de data asta lucrurile în sensul ăsta, dar avem un domeniu suprareglementat și cred că e cazul să ne mai așezăm și la treabă. Deci aș fi profund mulțumit dacă autoritatea ar lăsa și lucrurile așa cum sunt, din punct de vedere al reglementărilor. Poate mai sunt acum, eu știu, una, două, trei completări de făcut vis-a-vis de evenimentele proaspete din piață, dar în rest ar fi cazul să ne apucăm și de treabă și să nu mai modificăm în fiecare zi reglementările. Mulțumesc! Mulțumesc și eu. Armistițiu legislativ înseamnă stabilitate legislativă pe un termen suficient de lung ca să poți să construiești un business predictibil. Da, antreprenori în asigurări este și noua emisiune sub care mulți dintre voi ați fost în studioul Exprim TV. Canalul de YouTube îl dezvoltăm în mod special și deosebit pentru că după Facebook, în momentul ăsta este următorul canal preferat de către români. Aveți o prezență dumneavoastră, asigurătorii și brokerii, extrem de consistentă acolo. Porțile rămân deschise. Sigur că puteți să ajutați să ajungă la cât mai multă lume asta abonându-vă la acest canal. Intrați pe Xprim cu 2 de M, apăsați pe abonat, scrie acolo abonează-te, când apeși scrie abonat. Atâta trebuie să faceți. Dacă nu aveți cont pe YouTube, vă trebuie doar o adresă de mail și parolă. YouTube-ul este, dacă vorbim din punct de vedere media, YouTube-ul este viitorul. Da, există și presa clasică, există și generația care se adresează Tony Babetti cu programul lui, este pe YouTube. Nu este pe Facebook, începe să plece de pe Instagram, este în TikTok, chestii foarte scurte, și este în YouTube. Haideți să le dăm un rând de aplauze paneliștilor noștri. Să invităm la locul lor. Brokerii sunt interfața încrederii pentru consumatorul de asigurări. Suntem în zodia încrederii. Evenimentul de astăzi se desfășoară sub acest cuvânt, încredere, care este un cuvânt fundamental în asigurări. Adriana Grecu, hai să facem o scurtă introducere în acest panel. Mulțumesc, Sergiu. Eu aș vrea să propun ceva care sper să nu-i deranjeze pe paneliști, e un cuvânt pe care l-am aflat acum, pentru că suntem un pic cu timpul strâns și așa și avem un program și de seară și unii dintre dumneavoastră își doresc să plece, că au și alte obligații. Eu propun să păstrăm panelul foarte concis și foarte la obiect, pentru că este un subiect despre care s-a mai discutat. Și sunt anumite lucruri care s-au spus și atunci cred că ar fi bine, și nu e nici atât de controversat și nu are atâtea probleme ca panelul anterior, și vă propun și vă rog să colaborăm pentru ca să fim foarte conciși și la obiect. E bine? Vă deranjează? Vrea cineva să vorbească mult? Vrea cineva să părăsească panelul în acest moment fără spre să fi bucuria vorbit? Lui Sergiu. Ok. Prima întrebare era cum s-au adaptat jucătorii din piață la condițiile de pandemie. Eu zic că foarte bine. Și eu zic că foarte bine. Și așa cum spuneam și în intervenția mea inițială, eu consider că fiecare experiență de genul ăsta, oricât ar fi de dificilă, de dubioasă, de inedită, vine și cu oportunități. Mă rog, ăsta e și un concept corporatist așa pe care eu l-am întâlnit și inițial nu mi-a plăcut foarte tare, cum că provocările înseamnă oportunități, dar realitatea asta este și fiecare dintre noi am avut oportunitatea să căutăm modalități de a ne adapta și să facem un pas înainte mai rapid decât am fi făcut-o dacă nu ar fi venit pandemia. Să fim mai creativi, să fim mai inovatori, să ne forțăm niște zone personale și așa mai departe. Deci eu cred că ne-am adaptat și am reușit cu brio și așa cum au arătat cifrele în,
în rapoartele oficiale. Lucrurile chiar au trecut într-o zonă pozitivă pe final, după criza inițială. Mulțumesc următorii trei invitați. O să luăm microfoanele așa la rând, că e mai ușor. E aceeași întrebare pentru Asirom, pentru Alianț și pentru Grave. Care a fost cea mai mare provocare a perioadei de pandemie, din punctul de vedere al vostru, al asigurătorilor? Cred că cea mai mare provocare, deja mult timp de atunci, mai mult de un an, a fost să reușim să ne adaptăm rapid, în câteva zile, practic, la neprevăzut, la ceva care se întâmpla pentru prima dată și experimentam cu toții cu totul nou, la un mod de interacțiune, în primul rând, total disconectat. Să nu uităm că am avut aproape 2 luni și ceva de lockdown, în care a trebuit să comunicăm aproape exclusiv prin mijloace electronice, să accelerăm procesele și să fim pregătiți pentru a oferi servicii clienților, chiar și în această perioadă în care interacțiunea fizică a fost... Deci cea mai mare provocare, o adaptare rapidă. Codruța Furtună. Bună ziua tuturor, în primul rând. Mă bucur să fiu alături de voi astăzi. Este prima oară pentru mine în acest tip de eveniment. Foarte mulțumesc, Adriana, mulțumesc, Perebar. Scurt, cred că mental a fost să identificăm perspectiva, să vedem, să avem o percepție bună asupra modului în care vor evolua lucrurile. Claritatea asta asupra impactului pandemic, asupra tuturor business-urilor, neclaritatea, lipsa de forecast pe cifre, pe felul în care lucrurile se dezvoltă, management remote, să lucrăm cu oameni care sunt la distanță, să învățăm să folosim resursele digitale și să avem încredere că oamenii noștri sunt responsabili și își vor face treaba, își vor livra ceea ce au livrat. Partea asta de a ne așeza bine împreună cu angajații și de a lucra de acasă, din fericire Alianț a fost una din entitățile care a reacționat extrem de bine. Noi am fost remote din ziua întâi, am fost pregătiți cumva, așa încât n-a fost neapărat un obstacol pentru noi. Asta ar fi. Deci adaptare, claritate, Grave România, Dragoș Călin, principala provocare. Principala provocare vine din incertitudinea pe care am trăit-o la vremea respectivă. Ne-am descurcat foarte bine. Capacitatea de a găsi soluții a fost foarte ridicată. Nu știam ce se va întâmpla a doua zi și mă refer la starea de urgență, unde au fost, să zicem, presiunile cele mai mari în a continua business-ul. Și am reușit asta. Și am reușit în mai multe feluri. În primul rând, cred că brokerii au avut un rol principal. N-am pierdut legătura cu clienții. Pe canalul propriu nu am închis agențiile, așa cum probabil alții au făcut-o. Și hai să ne gândim că în principal ne adresăm unei piețe care, hai zice, poate 20% e în zona de online și 80% în zona de face-to-face. Și atunci am fost aproape de clienți, indiferent că era vorba de mecanisme, de crearea de mecanisme de plată a poliției de asigurare sau chiar emitere de polițe de asigurare. Telemunca era o chestiune experimentată deja, n-am făcut decât să grăbim procesul, așa cum menționa Adriana, accelerarea a fost importantă, dar vreau să remarc în mod deosebit faptul că iarăși brokerii au fost foarte dinamici, au folosit oportunitatea poate mai rapid decât noi asigurătorii și au creat legături, au digitalizat mai repede, au luat decizii mai rapid, lucruri pe care, hai să spunem, de unde avem și noi de învățat. Dacă la prima parte, la panelul anterior, am remarcat o prezență feminină unică, aici remarcăm că este un echilibru. Ceea ce remarc însă este că la secțiunea brokerul în pandemie avem 2 brokeri și 7 asigurători. Deci e un dezechilibru. M-am referit și la broker, că de fapt de-aia am venit astăzi. Da, mi-am dat seama, asta m-a făcut să și număr cât sunt brokeri.
Cosmin Angheluță, principala provocare. Cred că putem să trecem, dacă mergem așa de rapid, putem să trecem pe la toți cu aceeași întrebare. Principala provocare a fost legată de predictibilitate. A fost foarte important să ne facem cu toții calcule, să fim extrem de echilibrați și să vedem cum reușim să ne păstrăm pe linia de putere. A fost despre a cântări cu grijă capacitățile companiei, capacitățile companiilor, de a ne uita cu grijă asupra costurilor. Din punctul meu de vedere, ca și reprezentant unei companii care lucrează în mare măsură cu brokerii, 90%, a fost despre comunicare și cred că întotdeauna va fi despre comunicare. Fără dubii că un rol foarte important îl joacă tehnologia, dar fără comunicare nu cred că este nimic, mai ales în relațiile astea interumane și mai ales în a seta un business. Întotdeauna când vrei să setezi un business, te gândești la și te pui un pic în locul celuilalt. De asta este foarte important să fim predictibili și cred că asta trebuie să ne ghideze în business. Otilia Petrariu, am o întrebare pentru tine. În acest context, ce proiecte a dezvoltat pe Rebar Academy? Mulțumesc. În contextul în care tu ai fost acasă și ei au fost pe baricade, ce s-a întâmplat? E bine că precizez contextul. Ce s-a întâmplat între timp? Da, în contextul pandemic și personal. Da, mulțumesc pentru întrebare. E bine că mai diversificăm puțin subiectul și aducem în discuție și pe Rebar Academy. Nu vreau să spun prea multe, pentru că nu am ce spune foarte mult la această oră. Îmi place să privesc lucrurile pe ansamblu întotdeauna. Consider că avem de-a face cu un puzzle din orice punct de vedere, profesional, viață personală și așa mai departe. Anumite piese, la un anumit moment, sunt mai afectate, să spunem, de anumite condiții, însă în acest context nu trebuie să le ignorăm pe celelalte. Din acest motiv, am considerat că și prin Perebar Academy trebuie să facem ceva pentru piața țintă pe care ne-am focusat și până acum. Ai văzut că mentoratul a ajuns deja a fost legiferat. Se primesc și puncte pentru... Da, da. Mă bucur că multe din ideile noastre, și îmi place că avem multe idei bune și constructive, și noi, sunt preluate și de alții și dezvoltate și implementate astfel încât să își atingă obiectivul chiar și mai bine decât am face-o doar noi. Închizând paranteza, în această perioadă ne-am focusat pe o mai bună comunicare cu oamenii. Ne-am dorit să le oferim suportul emoțional de care au nevoie să depășească această perioadă. Se ocupă foarte bine ceilalți actori din piață de tot ce ține parte de legislativ, de detalii tehnice și alte lucruri de acest gen. Noi ne-am dorit să venim să completăm acest peisaj cu alte lucruri necesare oamenilor pentru a face față. Așa cum ați văzut, și doctorii au avut nevoie de susținere și de consult psihologic la un moment dat pentru că au cedat, deși toată lumea așteaptă ca doctorul să rezolve tot în caz de pandemie. Se poate întâmpla acest lucru și celor mai experimentați actori și din piața noastră, au nevoie de susținere. Și atunci am venit cu cele mai bune proiecte ale noastre să le oferim această susținere. Am continuat și le mulțumesc încă o dată celor care au acceptat invitația noastră, acele sesiuni de vorbă cu. Sunt extrem de utile. Toți au ce învăța de la fiecare persoană care spune cum a reușit să facă ceva, cum au avut succes, cum procedează concret în anumite situații de criză, de diverse probleme, cum reacționează, cum e bine. Adică sunt foarte multe sfaturi sau rețete de succes ce pot fi preluate de acolo, concret când ai nevoie. În afară de aceste activități, am reușit să punem în continuare face-to-face, online de data aceasta, asigurătorii și rețelele noastre până la cel mai îndepărtat asistent în brokeraj, dacă a fost cazul, și să se discute pe problemele curente, reale, în timp util, pentru ce aveau nevoie. Și pentru că îmi place să privesc și spre viitor întotdeauna, nu doar peisajul de ansamblu la momentul actual, am încheiat un parteneriat cu o asociație, cu o fundație, ProLife se numește, și vrem să ne focusăm puțin pe educația financiară a copiilor. Ne adresăm acum, în prima parte, elevilor de liceu și chiar invit pe oricine din piață, orice asigurător care dorește să ne ajute în acest sens.
avem nevoie de niște cursuri foarte drăguțe și atractive pentru copii. Noi motivăm și sub alte forme de ce să participe la astfel de discursuri sau cursuri, sunt extrașcolare, venim întâmpinarea lor și vrem, cum așa spunea și Toni, nu-l mai văd aici, vrem să pregătim tinerii din ziua de astăzi pentru maturii de care avem nevoie în viitorul apropiat, astfel încât potențialul uriaș pe care îl avem acum în piața de asigurări să îl valorificăm și să nu mai rămână doar la standul de potențial. Să avem de-a face cu oameni mai educați financiar, oameni care sunt obișnuiți cu noțiunea de asigurări. E un drum foarte anevoios, avem nevoie de multă susținere, dar avem curajul să începem și acest drum prin Perebar Academy. Liceenii de azi, clienții de mâine, Cosmin Tudor, ce oportunități au apărut în această perioadă? O parte dintre ele au fost declanșate chiar de PAID. O parte din oportunități au fost declanșate de PAID? Da. Da, ai dreptate. A fost o ofensivă așa îndreptată spre brokeri. Da, da. De la... și va mai fi. Ok. Și va mai fi. În primul rând o să spun cu ce ne-am confruntat. Trăim într-o lume așa, unii spun Matrix, mie mi se pare mai degrabă că seamănă cu fractalii. Adică așa cum avem probleme de încredere uneori în piața asigurărilor, dar eu cred că problemele de încredere sunt în viața noastră curentă, am avut și noi odată cu pandemia. Noi toți, nu vorbesc doar de PAID aici. Avem o problemă de încredere în tehnologie, am avut o problemă de încredere în faptul că va merge lucru de acasă și ușor, ușor am depășit toate provocările astea. Ce am făcut concret? De exemplu, în pandemie am lansat portalul de vânzări online. Nu știu dacă este relevant pentru brokeraj, dar pentru noi e foarte important că am reușit să depășim această barieră. Am investit foarte mult în tehnologie, cred că v-am mai povestit și la alte evenimente, inclusiv la evenimentul PAID, că am lansat un asistent virtual bazat pe inteligență artificială. Dacă sunați la PAID, sperăm să nu aveți nevoie să sunați la PAID, dar dacă sunați la PAID de curiozitate după ora 18, o să auziți o voce foarte frumoasă a unui asistent virtual, o cheamă Mara, și are un arbore de răspuns foarte frumos și oferă informații și poate fi scalată chiar în cazul unui dezastru. În momentul în care vom avea mii de telefoane, să sperăm că nu va fi cazul niciodată sau nu în timpul vieții noastre, atunci Mara va face față cu succes. Da, răspunde și la RCA, ba chiar... Orice se poate rezolva, Viorel, oricum ar fi. Am răspuns la întrebare sau am vorbit pe lângă, așa cum era normal? Răspuns final, da. Mulțumesc. Carmen Mârdan, ce oportunități au apărut la nivelul companiei voastre, în afară de aceea că te-au promovat în centrală? Bună ziua și bună seara și bine v-am găsit în primul rând. Este tot prima oară și pentru mine această participare în cadrul acestei conferințe și mă bucur foarte mult că m-ați invitat și că sunt aici alături de voi. În primul rând, da, asta s-a întâmplat datorită pandemiei sau nu. A fost o promovare oarecum firească venită după 12 ani de implicare și muncă în cadrul companiei. Și ce am reușit noi să facem, sau care a fost cea mai mare provocare, cred, din punctul nostru de vedere, în modelul de business pe care eu îl reprezint în cadrul Unica Asigurări. Digitalizarea este la un nivel oarecum mediu și având în vedere că asigurările corporate sunt totuși asigurări tradiționale, în care avem nevoie de comunicare interumană, de consultanță și de soluții, am încercat să ne adaptăm și să ținem pe cât de mult posibil legătura și cât mai aproape acești parteneri, astfel încât să reușim să oferim cele mai bune soluții pe nevoia clienților lor. În acest model de business, brokerii sunt brațul nostru extins și ne bazăm foarte mult pe încrederea pe care ne-o acordați și ne dorim foarte mult să continuăm parteneriatele și să le dezvoltăm
chiar și în astfel de situații. Vorbeam deși despre tinerii din asigurări și cred că la fel ar trebui să transmitem un mesaj cât mai pozitiv în piață, deoarece poate și acesta este unul dintre motivele pentru care pentru tineri nu sunt atractive asigurările, din cauza faptului că avem conferințe legate și transmitem în afară doar mesaje reale, dar negative. Avem în afară de RCA, cum spuneau și colegii noștri din piață, multe alte tipuri de produse frumoase pe care putem să le promovăm și pe care putem să ne bazăm în viitor, astfel încât să menținem nivelul de business, atât al dumneavoastră, al partenerilor, cât și al nostru, al asigurătorilor, la un nivel impresionant și atât din punct de vedere al profitabilității, cât și din punct de vedere al atractivității acestui domeniu de activitate. O întrebare pentru tine și pentru Valentin. Promovare, dar de ce numai de la Cluj? Nu înțeleg întrebarea. Și tu și el proveniți din zona Cluj. Așa este. Și încercam să văd care este. Mă așteptam să vină cineva și din altă parte, la Timișoara, de la Iași, de la Constanța, de la... Probabil că urmează în viitor să vină okay, și din alte orașe. Bun, deci pe partea de plan de carieră. Marian Bacheș, eu am așa ca teme: adaptare, provocări, oportunități, reacții clienți, reacții angajați. Care o preferi? Deci e bine să fii cel din urmă. În sus e... Ok. E perfect. Fi terminat? Se aude? Se aude? Da, da. Nu? Ok. Da. Din punctul meu de vedere... Pandemia a constituit un prilej prin care a trebuit să facem față, cred, la două provocări. Nu numai cea care privește clienții și colaboratorii externi, ci și în ceea ce privește armonizarea nevoilor acestora cu armonizarea nevoilor celor care erau în companiile noastre și care sunt în companiile noastre. Și pentru a putea oferi suportul de care era nevoie în exterior, a trebuit să facem demersuri pentru a realiza și suport pentru personalul pe care îl avem și noi, și recunoștința noastră merge în egală măsură atât către angajații proprii, cât și către broker și personalul lor. Categoric, pentru noi, această perioadă de pandemie a constituit un prilej de, oricât de paradoxal ar suna, de a strânge legăturile pe care le aveam cu brokerii și de a aprecia suplimentar sau aprecia și mai mult ceea ce ei au reușit să facă într-un timp atât de scurt și modul în care au reușit să țină legătura cu toți cei care erau clienți potențiali sau existenți. Mai departe de atât, ce să spun, lucrurile au fost oarecum atinse de către cei dinaintea mea, așa că... Acum o luăm invers. Care ar fi mesajul tău către companiile de brokeraj? La ce ar trebui să fie atenți? Care ar fi principala oportunitate pentru perioada următoare? Tot acest tumult de schimbări legislative și crize și așa mai departe. La ce ar trebui să fie atenți în mod deosebit? Nu știu. N-aș da sugestii sau sfaturi, aș zice, cum spun britanicii, dacă nu mă înșel, keep up the good work. Mai departe de atât, au dovedit că știu să se descurce fără sugestii și sesizări. Uite, ai zis ceva frumos, Carmen Mărdan, ce le transmitem brokerilor la acest final de zi? Atât brokerilor, cât și nouă asigurătorilor, multă încredere, căci cu siguranță că vom trece împreună am ajuns în acest moment și putem să-l considerăm acesta un T0 și să reușim să-l depășim și să dezvoltăm și celelalte forme de asigurare și să le promovăm cum trebuie.
mult, mult succes și multă încredere, căci cu siguranță vom avea rezultate considerabile în viitor. Cosmin Tudor. Mesajul meu e foarte simplu. Să nu vă opriți din emis paduri. Pentru că n-aș vrea să strivim corola de minuni pe care am creat-o în ultimii 2 ani și am trecut de 1,8 milioane și ne îndreptăm așa cu niște pași foarte rapizi, dar foarte mici. Suntem ca un iepuraș așa, care se mișcă foarte, foarte mult și înaintează foarte, foarte încet. Și am ajuns la 1.830.000. Nu suntem chiar, 1.929, ca să fiu exact. Am văzut că vă plac foarte mult cifrele și aș vrea să vă proiectez un Excel aici, dar nu o să o fac. Dar vă rog eu frumos să nu încurajați rețelele să gândească la altceva decât la PAD în perioada asta, că e un lucru care chiar merge bine în piața asigurărilor. Deci PAD-ul merge foarte bine. Și un mesaj așa de optimism. Hai să facem 2 milioane anul ăsta. Cosmin Angheluță. Uite cât a vorbit Cosmin despre PAD, mi-am notat eu aici către ceva, că el e pentru mine o sursă continuă de inspirație. Și, nu știu, cred că pentru noi toți trebuie ca tot ceea ce înseamnă eșec să fie un dosar școală și cred că este despre, e o lecție despre a fi pregătit și nu despre a învăța din mers. E o lecție pe care am învățat-o și eu cred că învățăm cu toții. Iar, nu știu, ca lucrurile să convergă spre un, să meargă către un rezultat pozitiv este de, nu știu, de a aduce prioritățile într-un punct comun, prioritățile clientului, ale brokerului și ale asigurătorului. Și tu m-ai inspirat, că tu ești oricum, uite, puțini oameni care mă inspiră. Da, cred că despre asta este. Cred că trebuie să ne stabilim cu toții prioritățile, să fie oarecum, ele oricum sunt comune, au puncte comune și, repet, despre a fi predictibil, cred că asta e foarte important. Asta dă, de fapt, siguranța business-ului. Predictibilitate și, bineînțeles, să emitem paduri. Asta este... Am și eu Excel-ul lui, dar nu o să-l arăt. Asta este esențial. Păi da. Asta am spus, că decât despre... Dacă cu concluzia asta se va încheia, e perfect, da, da, da. Ok. Și pe Cosmin, că de fapt asta e. Punem noi mâna, pune și Dumnezeu e grad. Bun, deci Excel-ul cu padurile rămâne în continuare, nu este vizibil. Dragoș Călin, un mesaj către broker. La ce ar fi bine să fie atenți în perioada următoare? Păi, aș spune în primul rând să fie atenți, să fie receptivi, cum au fost, și nici nu mă îndoiesc că nu vor fi receptivi în perioada următoare, pentru că vor urma provocări și oportunități. Și știu foarte bine să profite de această chestiune. Și să vândă paduri. Și nu știu, asta mi-e greu să menționez. Dacă vin împreună cu polițele facultative, așa cum se sugerează, atunci nemaipomenit. Noi le vrem pe amândouă, că avem interes și într-o zonă și în alta. Perfect. Deci, atenție, receptivitate, practic nu trebuie să schimbe mult. Au făcut bine ce au făcut până acum. Exact, și vor urma vremuri în care, hai să-i spunem, vor avea din plin provocări. Dragoș, dacă au rezistat până acum, ce ne putem aștepta în continuare? Să se dezvolte mai mult. Ok, deci, dragi brokeri, e momentul T0 pentru a vă dezvolta și mai mult decât ați făcut-o până acum. Și când spun dezvoltare, spun că, și pentru că se pricep la a accelera lucruri, e un proces care a început de mult timp, apropo de vânzarea consultativă. Cred că trebuie puțin accelerat în perioada următoare. Mulțumesc. Mesajul subtil, facultative și vânzare consultativă, da? Ok, Codruța. Codruța Fortuna. Mulțumesc. Cred că orice perioadă cu efervescență naște oportunități și pentru broker sunt sigură că ei au deja o viziune asupra perspectivei. Poate e un moment de a reanaliza diversificarea portofoliului și de a gândi parteneriatele, regândi prioritățile și parteneriatele pe termen lung. Asta cred că ar fi, dacă
mă gândesc cum aș aborda eu lucrurile. Cu siguranță m-aș uita la diversificarea portofoliului și a liniilor de business. Strategic, pe o perioadă de 3-5 ani, asta ar fi principala mea preocupare. Mulțumesc. Bogdan? De data asta o să fiu scurt, așa cum știu că nu ești obișnuit. Dar o să continui ce a început Dragoș, ce a punctat Codruța și ce a deschis la început Virgil. Și inspirat de un mesaj transmis de Adriana alături, aș spune, Bogdan, să înțeleg că nu te-a inspirat deloc Cosmin Tudor, da? Aș fi un pic mai amplu și cred că menirea brokerilor, în general și în special a oamenilor care trebuie să se poziționeze ca și profesioniști adevărați în asigurări, care știu să facă o vânzare consultativă, trebuie probabil mai mult focusată atenția lor pentru a dezvolta acea vânzare consultativă, acele linii de asigurări în care consultanța pe care o ofer chiar poate reprezenta o valoare adevărată pentru client. Și ca să exprim metaforic cumva acest lucru, există multă viață și sănătate de oferit clienților și în special zona de asigurări de viață și sănătate. Știu că în zona de asigurări de sănătate sunt mulți care au început să se uite, sunt la majoritatea brokerilor departamente, echipe, inițiative care sunt în curs de desfășurare și unde au început să apară și rezultate de multe ori foarte frumoase. Dar e o invitație pe care o lansez acum pe final, că uitându-mă la clasamentul la T1, la partea de asigurări de viață și la intermedierea asigurărilor de viață prin companiile de brokeraj, cred că este loc de multă îmbunătățire acolo. Viață și îmbunătățire. Și sănătate. Viață, sănătate și mult loc de îmbunătățire. Otilia Petrariu, încerc să mă obișnuiesc cu noul brand sub care funcționezi. Acum punem din partea cealaltă, dinspre broker, spre asigurători, ce am putea sublinia, la ce ar fi bine să fie atenți pe relația cu brokerii. Dacă poți să le dai un pont așa, ce ar putea ei să facă în raport cu voi ca și lor să le fie mai bine și clienților? Eu încă am rămas sub efectul sugestiei incredibile. Dacă nu vă funcționează platformele RCA, funcționează PAD-ul. Deci mai simplu de atâta. Cum de nu ne-am gândit asta până acum, nu știu, e un mesaj grozav pentru noi brokeri. Mulțumim! Da, Doamne ferește! Revenind, înainte de a-ți răspunde, Sergiu, la întrebare, chiar apreciez tot ce au spus colegii noștri, tot ce ne-au recomandat. Aș putea spune același lucru, faceți în continuare ce știți mai bine, ne-am dezvoltat armonios și frumos până acum, am construit până acum și de acum înainte cu siguranță un teren de încredere, atâta timp cât între noi lucrurile funcționează foarte bine și eu zic că funcționează foarte bine, cred că viitorul sună bine. Însă pentru că sunt broker și încă discutăm despre brokeri, cred că aș mai vrea să accentuez și să subliniez un aspect. Noi între noi vorbim foarte mult și cred că este o particularitate a acestei industrii, extraordinar de bună. Noi brokerii, în special, pentru că mai ales cei care au rețele foarte mari de asistență în brokeraj, discută foarte mult cu consumatorul. Mai ales în aceste momente, cred că este foarte important să comunice mult și bine, într-un ton optimist cu clienții, să-i îndemne la calm și la răbdare, să înțeleagă că în orice domeniu, oricând pot să apară diverse probleme, asta nu înseamnă că se oprește soarele în loc, că mâine nu mai este zi și așa mai departe. Trebuie să avem grijă cum comunicăm în aceste zile cu clienții. Nu închidem ochii la realitatea cu care ne confruntăm, însă niciodată, scuzați-mi limbajul practic, dracul nu e atât de negru niciodată. Așa că haideți să nu uităm și de aspectele pozitive și de lucrurile frumoase și să consiliem așa cum am făcut și până acum, într-un mod foarte corect și bun și într-un ton poate puțin mai optimist clienții noștri.
Mulțumesc frumos. Înainte de concluzie, o întrebare pentru Adriana Grecu. Dacă există, fiind parte dintr-un grup internațional la nivel mondial, dacă există vreo diferență între ceea ce s-a întâmplat în România în această perioadă și ce s-a întâmplat în alte piețe internaționale? Suntem chiar atât de diferiți față de lumea înconjurătoare? Suntem un caz special, unicat la nivel mondial? Sau ceea ce se întâmplă la noi se întâmplă peste tot în lume? Aproximativ. O mare influență sau diferențele apar din diferențele culturale și este firesc să fie așa. Altfel, cred că suntem, avem zone în care suntem mai buni sau ne adaptăm la fel de repede sau uneori chiar mai repede. Noi suntem foarte avansați și noi cu tehnologia și cu internetul și așa mai departe și am avut niște soluții tehnice rapide. Ce ne lipsește nouă și e ceva din ceea ce menționase Cosmin Angheluță, nu neapărat tuturor, dar ne lipsește la nivel de masă training-ul, antrenamentul. Apropo de predictibilitate, dacă prevezi anumite situații care, sigur, au un potențial de a se întâmpla și te antrenezi pe ele, atunci când ele chiar apar, pentru că statistic de-aia suntem în asigurări, ele chiar apar, ești mult mai pregătit. Și o să vă dau un exemplu extrem de pragmatic, care m-a uimit și pe mine în momentul în care a venit pandemia. Noi facem în fiecare an, și probabil că mai sunt companii în sală care fac asta, un training de business continuity și facem roluri pe o situație ipotetică. Anul, în 2019, propunerea noastră a fost să facem pentru cutremur. Apropo de, și nu vorbisem cu Cosmin înainte. Cu un an înainte făcusem incendiu și noi am spus conducătorului de training facem pentru cutremur, că în România riscul de cutremur este și așa. Și a zis, ok, facem pentru cutremur, dar mai venim cu un scenariu. Este un scenariu pentru pandemie. În 2019. Ulterior chiar mă gândeam de unde o fi venit cu, de unde a avut imaginația. Și am făcut un training pentru ce se întâmplă în caz de pandemie. Nici măcar nu știam toți ce naiba aia pandemie în detaliu. Adică, acum știm. Acum știm. Deci apropo de antrenament, apropo de a fi pregătit, pentru că predictibilitatea pe care au menționat-o toți și care este foarte necesară, este foarte greu de obținut în zilele noastre. Exact ce spuneam, și dacă asculți conferințe, citești cărți și absolut orice, o să constați că modelele vechi nu se mai aplică, ele se modifică și nici măcar nu știi în ce. VUCA, ce spunea Adi, și Adi parcă a spus, și mi-a adus aminte că am avut această prezentare de VUCA la un workshop Grupama în urmă cu câțiva ani, da? Așa, și care e un concept care vine din armata americană și deci asta cu VUCA se luptă lumea de mult timp și uite că a ajuns VUCA asta și la noi. Până la urmă, important este să fii pregătit pentru cât mai multe situații care ar putea să apară. Și cred că ce s-a întâmplat ne-a demonstrat că ne putem pregăti din mers, cum spunea Cosmin, dar ar fi foarte eficient dacă anumite elemente ar putea fi prevăzute și puse la punct într-o ordine, într-un scenariu. Eu am în geantă în permanență planul de business continuity plan, în care am, în funcție de situațiile ipotetice care pot apărea, unde mă duc, la ce pagină și ce trebuie să fac prima oară în calitatea mea de conducător executiv. Facem un sondaj în sală, cine mai are în poșetă? Ok. În afară de ruj. Ok. Bun, deci se pare că da. Pe cine sun, ce fac, ce relație am cu presa, la ce întrebări răspund, ce se întâmplă în cazul ăla, ce se întâmplă în cazul ăla. E, poate părea o joacă, dar este extrem de folositor și noi din ziua întâi am stat acasă, toți cu echipamente, toți pregătiți, n-am simțit sub nicio formă. Deci asta cred ca și concluzie, să luăm în serios, să învățăm și să ne pregătim și să ne antrenăm pentru tot felul de situații care pot apărea, pentru că nu e timp pierdut, nu sunt bani pierduți, este experiență și, și ajută foarte mult. Bogdan, crezi că pot să te încadrezi într-un minut, că atâta mi-a mai rămas? O secundă, pentru Adriana, anul ăsta la ce faceți training la BCP? Abia am primit, încă n-am propus nimic, nu știu, ne gândim și noi, apropo, ne gândim și noi să vedem ce imaginație ne mai... Da. Ok. Haideți, v-am pregătit o surpriză, haideți să le dăm un rând de aplauze paneliștilor și să invităm la locurile lor.
Adriana rămâne aici alături de mine. O să-l rog pe Gigi Grad și pe Ștefan Prigoreanu să vină aici. Așa. De data asta o să stăm în picioare și pe... Da, dacă puteți să opriți proiectorul. Ok. Așa. Și l-aș ruga și pe Viorel. Adriana, vină tu mai lângă mine. Așa. Ah, ok. Uite că ne-am aranjat. Bun. Ei sunt vinovații pentru conferința de astăzi. Haideți să le dăm un rând de aplauze. Adriana, cât de greu a fost? Pe o scală de la 1 la 10, 5. 5 maxim, da? 9. A fost greu ce? Cât de greu a fost ce? Conferința sau ce? Să organizezi o astfel de conferință într-un astfel de moment în care lumea era preocupată de cu totul și cu totul alte subiecte. Se așteptau să discutăm despre foarte mult despre City Insurance și despre aceste lucruri. Am discutat însă despre viitorul industriei. Păi eu am spus că nu m-am ocupat, s-a ocupat Adriana, deci pot să-mi ia, nu știu de ce m-ai ridicat pe mine. Bun, am să vă spun de ce l-am întrebat, pentru că un sicaru funcționează... N-am apucat să termin ce am de spus. Un sicaru are o anumită structură de conducere, perebarul are o alta. Viorel, care îl consider autorul moral pentru fondarea perebarului, a zis o chestie la început, că nu o să fie președinte mai mult de 2 ani. Și nu a fost. Și această președinție poate că ar fi bine și în alte domenii de activitate să se întâmple la fel, poate la nivel de guvern și în alte părți. În Japonia, primul ministru conduce 2 ani țara și nu mai are voie să o conducă niciodată după aceea. Este un mandat unic, foarte scurt, este obligat să facă foarte mult într-o perioadă foarte scurtă și cred că Adriana asta a făcut împreună cu Ștefan și Gigi foarte mult într-o perioadă scurtă. Dacă îmi permiți, vreau să mai adaug ceva legat de asta și de întrebarea ta. Eu am spus că a fost relativ ușor, am spus 5, pentru că până la urmă toți suntem profesioniști, știm cu ce ne ocupăm, asta facem în fiecare zi. Și lucrurile nu sunt chiar atât de complicate. Ne bazăm și ne-am bazat și am obținut suportul partenerilor noștri și nu ce poate fi o dovadă mai bună decât prezența la ora asta atâtor persoane aici. Aș vrea să-i mulțumesc pentru că nu l-ai numit, dar vreau să-l numesc eu și pe Cristi Bălănică. Era surpriza de final. Care s-a agitat, el se agită mai mult decât noi toți la un loc. Adică... Tony Babetti e și el în sală? Tony Babetti nu este în sală. Nu este, pentru că și el are o parte de vinovăție la organizarea evenimentului de astăzi. Cristi, te rog frumos, vino alături de noi. Cred că e cel mai obosit dintre noi, adevărul e că s-a agitat cel mai mult. Îți mulțumim și ție, Sergiu, pentru că chiar tu ai o valoare adăugată în astfel de evenimente pe care nu știu dacă altcineva o mai poate aduce și nu vreau să fiu neapărat... M-am emoționat. Să nu plângi foarte tare. Și cred că putem să încheiem. Nu știu dacă ai altceva pregătit, dar... Este 18:28, mai avem 2 minute. Am început cu o jumătate de oră mai târziu. Am zis că e normal să terminăm cu o jumătate de oră mai târziu. Mai avem 2 minute. Dacă mai are cineva ceva de spus, bine. Dacă nu, rămânem aici. Aplauze pentru Perebar și pentru întreaga industrie de asigurări. Da, concluzia zilei de astăzi, distribuția nu piere. Deci sistemul, avionul nu va rămâne fără sistemul hidraulic niciodată. Există sistem dublu, triplu și așa mai departe. Multe felicitări tuturor, vă dorim un an foarte bun. O să trecem și prin asta. Toate cele bune, aplauze tuturor!